întoarce-te în zori, fă să se mai bucure de noi. Toată lumea fugi și de nimeni n-asculți, că-ai aprins lumea ta, arde azi atâia, doar până mâine. Tu sparge lumea în culori și întoarce-te în zori. Adelino, ce faci la telefonul ăla în continuu? Cine e așa important? Băi, mă enervezi. Alo. Bine, bine. Ce? O duc până afară. Ce faci? Bine. Mamă, de când nu te-am mai văzut. Nici eu. Sunt foarte fericită că te văd din nou. O să mă duc la magazin fix acum să iau niște popcorn. Bine, mă duc în casă? Da. Oxana? Da, eu. Ce cauți aici? Am venit să mă mut la voi. Poftim? Nu știi? Nu. Am vorbit cu sorul ta, Adelina, și mi-a spus că pot să stau aici, că nu mai am familie și să stau și prost rău cu banii. Dar nu mă interesează. Pe mine nu m-a întrebat nimeni dacă poți să stai aici. Nu știu, pe mine m-a primit Adelina. Dar nu mă interesează ce a spus Adelina. Tu nu stai aici. Clar. Eu nu mai am casă la Târgoviște și stau și prost rău cu școala acolo și... Da. Ok. Te accept să stai, dar pentru puțină vreme, da? Și sper că nu te mai apuci de mine pe box, că eu n-am de unde să-ți dau ție bani ca să faci tu, să ai mofturi astea. De ce ești supărată? Nu, că tot nu mă acceptă, ca de obicei. Hai pe canapea să stăm uită. La Târgoviște oricum nu mai aveam cum să stau, bani nu mai am, nu mai am nimic, nici casă. Ala e. Mâine, vezi? Asta vine să mă uit aici și nici nu e sens și asta. Hai că e bine că
Săracă, dar are machiaje. Să fii tu, Anel. Hai să... Vinea să-mi spune ea mie. Să mai din astea ai. Ho, Luca! Da. Asta hai că mă enervează cu machiajul ei. Vine și spune că e săracă și se machiază. Ce e îmbrată lucru? Am vrut să mă... Așează-i înapoi. Să-i spui că să nu mai le lasă să străbălate pe casă, că mă enervez. Nu e treaba ta. Și vezi să nu-i dai multă atenție și tot felul că prea să crede împărăteasă. Tu niciodată n-ai suportat-o. Acum chiar nu mai suportat. Nu-mi place camera. Sportivă. Da. Până la urmă. Hai să vedem ce facem. Se vede că nu le place boxul. Dar oare e un copil mic prin casă? Nu. Că ar trebui să dau și ceva solinole câte în aer. Ce e cu gălăgia asta? Te antrenezi, nu? Continuă. Continuăm? Da. Ah, capul. De ce sunt mămșile lui Roxanei jos? Zi-mă de ce? Doamne, ce mă doare, taie rău de tot capul. Roxana! Ce s-a întâmplat? Nu ți-am spus? Ne-ai revenit. De faci viața? Dar ce s-a întâmplat cu Roxana? S-a împiedicat, nu știu. O să vii aici, fix când o să iasă afară, nu mai stai pe gânduri. Da, e foarte bine, azi. Vrei să scăpăm de ea. Din păcate. Și îți dau eu banii, da?